Of ceva provocări mari, hai să zic provocări relaționale. Aș spune, n-aș vrea să intru prea mult în detalii, dar da, au fost provocări suficient de mari cât să devină inconfortabile și să vreau să schimb ceva la ele. Cam am vreo 10 ani de experiențe în metode care nu au funcționat. Foarte frustrat. Devenea foarte frustrant și cumva ca și simțământ, ca și feeling, alimenta un pic de furie deja. Pic dificil în a crea o rutină. De implementare le implementez ușor, dar la fel de repede mă încânt la alte unelte și încep să le schimb. Dar da, am avut rezultate cu tot ce am încercat și au funcționat de minune. Schimba viața cu totul, e o complet altă perspectivă, o nouă perspectivă, pare și se simte ca fiind o perspectivă corectă și n-am altceva de făcut și nici nu doresc altceva decât să continui. Cu multe întrebări deschise la care trebuie să mă apuc, să sap, să sparg în bucățele și să lucrez pe ele. Ceea ce e bine, am mai descoperit încă câteva straturi, am mai dat la o parte. Mulțumiri și recunoștință!